David Trippin tau dumpte now. Yo what tau? What je pučonanik tau? I ostavi nam dolgi našen, jakože i mi ostavljajem dolžnikom našim. Elores corps beliegiou ranima, voldrent la veintră ligiou enomii. Pac dau știre, domnie tale, zălucru turcilor. Cum am auzit eu că împăratul au ieșit din Sofia și